Capitolul 3. Cerințe și proceduri. ITP se execută numai la vehiculele la care se prezintă certificatul de înmatriculare sau dovada înlocuitoare a certificatului de înmatriculare eliberată de autoritățile competente și completată în mod corespunzător cu datele necesare identificării sau, după caz, autorizația provizorie de circulație și cartea de identitate a vehiculului. Vehiculele prezentate la ITP trebuie să fie curate, în special caroseria, șasiul, ansamblele și subansamblurile ce urmează să fie controlate. Ele trebuie prezentate cu anvelopele umflate la presiunea nominală. La ITP se execută operațiunile prevăzute în planul de operațiuni, al căror model este prevăzut în funcție de categoria vehiculului la anexele 1 și 2 reglementări. A. Ordinea de executare a operațiunilor precizate va fi stabilită de fiecare stație ITP în funcție de fluxul propriu de efectuare al ITP, declarat în dosarul de autorizare, cu excepția identificării, care va fi prima operațiune efectuată. Pentru fiecare vehicul prezentat la ITP se completează de inspectorul tehnic sau de inspectorul RAR un raport de ITP corespunzător categoriei vehiculului sau un raport de verificare RAR, după caz corespunzător categoriei vehiculului. Raportul de ITP sau raportul de verificare RAR se înregistrează după finalizarea ITP a vehiculului respectiv în calculator. Deficiențele constatate în timpul ITP se încadrează de inspectorul tehnic sau de inspectorul RAR în una dintre următoarele grupe: deficiență minoră DMI, deficiență majoră DMA sau deficiență periculoasă DP, definite în conformitate cu planurile de operațiuni prevăzute la anexele 1, 2 și 2.1 la grupa care au fost încadrat deficiența. Prima operațiune care se efectuează în cadrul ITP este identificarea. În cazul în care la identificare se constată necesitatea respingerii pentru motivele precizate la cod 02, grupa DMA se interzice continuarea efectuării ITP. Persoana care a prezentat vehiculul fiind îndrumată la o reprezentantă RAR sau la celelalte organisme abilitate legal. În acest caz se acceptă efectuarea unei noi ITP decât după rezolvarea problemelor care au condus la respingerea pentru motivele precizate la cod 02, grupa DMA. Este obligarea înregistrarea în calculator a vehiculelor respinse pentru neconformități legate de identificare. Dacă vehiculul nu prezintă la identificare motive de respingere dintre cele precizate la cod 02, grupa DMA, se efectuează după aceea toate verificările prevăzute în planul de operațiuni corespunzător categoriei vehiculului și tipul de ITP efectuată, precum și verificarea dotărilor obligatorii. În scopul verificării odometrului, în cazul unui autovehicul echipat cu astfel de dispozitiv, RAR pune la dispoziția inspectorului tehnic informațiile de la ITP anterioare efectuate în România. În continuare, se procedează după cum urmează. Dacă vehiculul corespunde cerințelor tehnice precizate în planul de operațiuni corespunzător sau prezintă numai deficiențe încadrate în grupa DMI, inspectorul tehnic sau inspectorul RAR. Consemnează în raportul de ITP sau în raportul de verificare RAR, bun tehnic sau bun tehnic cu DMI, semnează și stampilează raportul, îl registrează în baza națională de date cu inspecții tehnice periodice și aplică pe raport matca elementului de securizare. Consemnează în anexa la certificatul de înmatriculare data limită până la care trebuie efectuată următoarea ITP, semnează și ștampilează anexa, notează în anexă codul de tranzacție, numărul de înregistrare al ITP, așa cum apare în aplicația informatică de evidență și aplică pe anexa elementul de securizare corespunzător, al cărei serie este indicată de calculator, ulterior înregistrării în baza națională de date și cu inspecții tehnice periodice. Emite certificatul de inspecție tehnică periodă, îl verifică din punct de vedere al conținutului, îl semnează, îl ștampilează și îl eliminează persoanei ce a prezentat vehiculul la ITP. Aplică pe placa cu numărul de înmatriculare din față cu sonul corespunzător ITP, cu excepția remorcilor, a vehiculului cu 3 roți, a quadricicluri, în cazul cărora se aplică pe placa cu numărul de înmatriculare din spate. Arhivează raportul de ITP sau raportul de verificare RAR completat, la el atașându-se după caz buletinul de probă de la operațiunea de verificare a emisiilor poluante și sau buletinul de probă de la operațiunea de verificare a eficacității sistemului de frânare. Suplimentar, pentru vehiculele echipate cu tahograf digital se
atașează și 2 rapoarte zilnice de activitate, unul pentru ziua efectuării ITP și al doilea pentru precedenta zi cu activitate cea mai importantă cea mai apropiată din ziua efectuării ITP, rapoarte listate de la conducătorul autovehiculului la finalizarea ITP. Dacă autovehiculul ce a efectuat ITP este destinat transportului de persoane în regim taxi, atunci pe anexa certificat de înmatriculare se va menționa textul ITP taxi. Dacă vehiculul inspectat este utilizat pentru învățarea conducerii auto, atunci pe anexa de la certificat de înmatriculare se va menționa textul ITP școală. În vederea menționării textelor ITP taxi și ITP școală, este obligatorie verificarea existenței și a validității certificatului de agreere taxi, respectiv a certificatului de agreere școală. Nu se va efectua pentru același autovehicul simultan ITP pentru activitățile de transport și de persoane în regim de taxi și respectiv de învățarea conducerii auto-școală. Implicit, nu se poate completa un singur rând din anexa la certificat de înmatriculare pentru ambele activități. În cazul în care vehiculul este prezentat la una dintre reprezentanțele RAR pentru inspecția tehnică în vederea dobândirii certificatului de înmatriculare, verificarea se va efectua numai la subansamblurile sistemele la care sunt localizate deficiențele înscrise în raportul de control tehnic în trafic sau în dovada înlocuitoare a certificatului de înmatriculare. Dacă vehiculul corespunde cerințelor tehnice precizate pentru ansamblurile sistemelor la care au fost menționate deficiențele, sau prezintă numai deficiențe încadrate în grupa DMI, inspectorul RAR. 2 puncte. Consemnează în raportul de verificare RAR bun tehnic sau bun tehnic cu DMI. Semnează și tabilează raportul, aplică pe raport matcă elementul de securizare, consemnează pe versul dovezii înlocuitoare a certificatului de înmatriculare bun sau bun tehnic cu DMI pentru subansamblul sistemului la care a fost menționat deficiențele. Semnează și tampilează pe versul dovezii înlocuitoare a certificatului de înmatriculare, notează numărul de înregistrare al activității și aplică elementul de securizare. Înmânează dovada înlocuitoare a certificatului de înmatriculare persoanei care a prezentat vehiculul la inspecția tehnică pentru redobândirea certificatului de înmatriculare. În acest caz, nu se fac mențiuni la anexa la certificatul de înmatriculare. Arhivează raportul de verificare RAR completat, menționându-se la rubrica deficiențe constatate numărul, seria și element și emitentul dovezii de înlocuitoare a certificatului de înmatriculare la raport se atașează după caz buletinul de probă de la operațiunea de verificare a emisiilor poluante și sau buletinul de probă de la operațiunea de verificare a eficacității sistemului de frânare. În cazul în care se constată alte deficiențe conform prevederilor articolului 18, se procedează la reverificarea vehiculului conform prevederilor articolului 18. În vederea redobândii certificatului de înmatriculare se efectuează întreg ITP dacă certificatul de înmatriculare a fost reținut ca urmare a constatării lipsei ITP sau a expirării valabilității acesteia, ori dacă valabilitatea ITP a fost expirată în intervalul de timp scurs de la data reținerii certificatului de înmatriculare până la data prezentării vehiculului la una dintre reprezentanțele RAR. În acest caz se va completa anexa de la certificat de înmatriculare, respectându-se cerințele precizate anterior, iar elementul de securizare se va aplica pe anexa de la certificatul de înmatriculare. În cazul în care nu se poate prezenta anexa la certificat de înmatriculare, se va elibera și completa în mod corespunzător anexa la certificatul de înmatriculare, al cărui model este prevăzut la anexa numărul 6 la reglementări. Se efectuează întreaga ITP la una din reprezentanțele RAR și în cazul în care ITP a fost anulată în condițiile prevăzute de reglementările privind control tehnic în trafic al vehiculelor rutiere RNTR 11, aprobate prin ordinul Ministrului Transportului și Ministrului Internelor și Reformei Administrative din 2007, cu modificările și completările ulterioare, respectându-se cerințele precizate anterior. Dacă vehiculul inspectat nu corespunde cerințelor tehnice precizate prezentând deficiențele din grupa DMA și DP, inspectorul tehnic sau inspectorul RAR consemnează deficiențele în raport de ITP sau în raportul de verificare RAR la rubrica deficiențe constatate și marchează codurile deficiențelor constatate în momentul identificării acestor deficiențe. Vehiculul nu va avansa la alt post de verificare până nu sunt consemnate explicit și amănunțit pe raport deficiențele constatate la postul curent. La finalizarea ITP, vehiculul fiind respins din cauza identificării unor deficiențe din grupa DMA și sau DP, raportul de ITP sau raportul de verificare RAR se înmânează persoanei care a prezentat vehiculul la ITP. Persoana care
prezintă vehiculul la ITP este informată cu privire la orice deficiențe care au fost identificate la vehicul și care nu necesită remediere. În cadrul ITP va fi respectată ordinea postului de verificare comunicată RAR și existentă în dosarul de autorizare al stației ITP. În eventualitatea modificării succesiunii posturilor de verificare, noua organizare acestora trebuie să fie comunicată rar. Inspectorul tehnic nu va începe o altă ITP până nu finalizează pe cea curentă, inclusiv înregistrarea în calculator și, după caz, completarea anexei la certificat de înmatriculare și eliberarea certificatului de inspecție tehnică periodică. Pentru fiecare vehicul inspectat se realizează 2 înregistrări fotografice digitale, una dintre ele cu vehiculul amplasat pe standul de frână, iar cealaltă la finalizarea ITP. Suplimentar, pentru fiecare autovehicul inspectat de clasa a doua de ITP se realizează o înregistrare fotografică digitală de ansamblu a compartimentului motor al autovehiculului cu capota ridicată. De asemenea, pentru autovehicule dotate cu odometru și, după caz, cu tahograf, se realizează la finalizarea ITP o înregistrare fotografică digitală a indicației odometrului, iar pentru vehicule destinate transportului de persoane care au în afara locului conducătorului mai mult de 4 locuri pe scaune, se realizează și o înregistrare fotografică digitală a amenajării interioare. Toate înregistrările fotografice realizate vor fi salvate în calculatorul stației ITP. În cazul inspecției pentru redobândirea certificatului de matriculare prevăzute la aliniatul 6, litera B, sau a ITP prevăzute la aliniatul 6, litera C, se realizează o înregistrare fotografică digitală la finalizarea inspecției, care se salvează în sistemul informatic RAR. După finalizarea operațiunilor de verificare tehnică prevăzute în planul de operațiuni corespunzător, inspectorii RAR pot efectua reverificarea vehiculului inspectat prevăzută la articolul 3 aliniat 7 litera B. Reverificarea va fi efectuată integral în conformitate cu planul de operațiuni corespunzătoare, indiferent dacă este efectuată la prima prezentare a vehiculului sau la revenire. Dacă în urma reverificării efectuată de inspectorul RAR sunt constatate alte deficiențe, acesta consemnează deficiențele respective pe raportul ITP în câmpurile aferente și apoi efectuează înregistrarea acestora în calculator, urmând ca finalizarea ITP să se realizeze în funcție de constatările inspectorului RAR. Inspectorul tehnic va proceda la finalizarea ITP fără reverificarea vehiculului în următoarele situații. Nu s-a solicitat de RAR prin mijloace informatice sau prin intermediul personalului său abilitat reverificarea vehiculului. RAR solicită reverificarea unui vehicul, dar inspectorul RAR nu se prezintă în intervalul de timp prevăzut la articolul 3 aliniat 8 litera B. Vehiculul inspectat va rămâne permanent în incinta stației ITP până la finalizarea înregistrărilor în baza națională de date și eliberarea documentelor aferente ITP. În toate cazurile, ultima mențiune din anexa la certificat de înmatriculare este cea valabilă și le anulează pe precedentele. Se interzice completarea a 2 anexe la certificatul de înmatriculare pentru același vehicul. Datele de identificare și rezultatele ITP se înregistrează în calculator. Stația ITP comunică electronic RAR informațiile necesare pentru generarea certificatelor de ITP, iar RAR transmite electronic stației ITP certificatele de ITP în vederea emiterilor acestora. Respingerea la ITP a unui vehicul pentru deficiențe majore sau deficiențe periculoase determină încetarea valabilității ITP în cazul în care ITP este încă valabilă pentru vehiculul respectiv și coroborat cu legislația în vigoare privind circulația pe drumurile publice, îi se interzice acestea circulația pe drumurile publice până la obținerea unei noi ITP. În acest sens, inspectorul tehnic trebuie să procedeze la anularea ITP consemnată în anexa la certificat de înmatriculare, iar RAR va anula ITP pentru acel vehicul în baza de date cu înregistrări. Anularea ITP prevăzută la articolul 16 nu se aplică în cazul deficiențelor majore încadrate la codul 0, identificare vehicul, identificare autovehicul, din planul de operațiuni prevăzute prin prezentele reglementări. Dacă în termen de 30 de zile calendaristice de la data primei prezentări la ITP, deficiențele constatate au fost remediate, verificarea se face numai la ansamblul sistemele la care s-au constatat deficiențe și se procedează potrivit articolului 16 litera A, data următoare ITP urmând să fie stabilită în funcție de data la care s-a constatat remedierea. Dacă aceste verificări evidențiază și alte deficiențe la subansamblurile sistemele respective produse în intervalul precizat de 30 de zile,
Acestea trebuie consemnate, iar admiterea la ITP este condiționată de remedierea acestor deficiențe. În cazul în care controlul vizual general evidențiază deficiențe produse în intervalul precizat de 30 de zile, acestea trebuie consemnate, iar admiterea la ITP este condiționată de remedierea acestora. Aceste verificări impun în mod obligatoriu efectuarea identificării vehiculului prezentat. În cazul depășirii termenului de 30 de zile calendaristice de la data primei prezentări, se va efectua o nouă ITP. După finalizarea ITP, se efectuează prezentatorului vehiculului se eliberează prezentatorul vehiculului un certificat de inspecție tehnică periodică, al cărui model este prevăzut la anexa 5 la reglementări. Certificatul de inspecție tehnică periodică nu se eliberează pentru verificările pentru vehiculele înmatriculate în alte state. La cerere, la schimbarea numărului de înmatriculare al vehiculului, se eliberează un certificat de inspecție tehnică periodică nou, cu mențiunea noului număr de înmatriculare, dar cu respectarea periodicității certificatului inițial. Un nou certificat de inspecție tehnică periodică cu respectarea periodicității certificatului inițial se eliberează la cerere și în cazul în care certificatul inițial a fost eliberat de către RAR pentru un vehicul care nu era încă înmatriculat în România la data respectivă și din acest motiv numărul de înmatriculare nu a fost menționat în certificat. În cazul eliberării unui duplicat al anexei la certificat de înmatriculare, se eliberează și se completează în mod corespunzător un nou certificat de inspecție tehnică periodică cu respectarea periodicității certificatului precedent, precedentul certificat de inspecție tehnică periodică eliberat pentru respectivul vehicul, pierzându-și valabilitatea. Reverificarea unui vehicul prevăzut la articolul 3 alineea 7 litera C se poate efectua cu ocazia prezentării acestuia la RAR. Pentru efectuarea activității pentru care RAR este abilitat prin legislația în vigoare. Stabilirea oportunității reverificării unui vehicul, precum și reverificarea acestuia, se efectuează numai de personal RAR atestat pentru activitatea de ITP. Reverificarea unui vehicul constă în verificarea sistemului de frânare în cazul constatării de către inspectorul RAR în timpul conducerii vehiculului a unei eficacități reduse a sistemului de frânare. Verificarea sistemului de direcție în cazul constatării de către inspectorul RAR în timpul conducerii vehiculului a unui joc excesiv în sistemul de direcție. Verificarea emisiilor poluante în cazul constatării vizuale de către inspectorul RAR în timpul funcționării motorului a fumului în exces de orice culoare. Verificarea tubulăturii de evacuare de reducerea emisiilor și a amortizoarele de zgomot în cazul constatării auditive de către inspectorul RAR în timpul funcționării motorului a unor zgomote anormale. Verificarea punților suspensiei șasiului sau caroseriei de pocaz în cazul constatării auditive de către inspectorul RAR în timpul deplasării vehiculelor a unor zgomote anormale. Verificarea caroseriei în cazul constatării vizuale de către inspectorul RAR a unor coroziuni străpunse. Reverificarea unui vehicul se efectuează conform planului de operațiuni precizate prin prezentele reglementări. În cazul în care la un vehicul reverificat conform prevederilor aliniatul 4 și 5 se constată de către inspectorul RAR deficiențe majore sau deficiențe periculoase conform planului de operațiuni prevăzute prin prezentele reglementări, inspectorul RAR procedează la anularea ITP. De asemenea, inspectorul RAR procedează la anularea ITP fără efectuarea unei reverificări a vehiculului în cazul în care vehiculul prezintă deficiențe evidente vizuale și care se încadrează în categoria deficiențelor periculoase conform planului de operațiuni prevăzute prin prezentele reglementări. În situația în care vehiculul prezintă deficiențe evidente vizual care se încadrează în categoria deficiențelor majore, inspectorul RAR va finaliza activitățile pentru care vehiculul a prezentat doar după remedierea acestora. Pentru fiecare reverificare, inspectorul RAR completează un raport de verificare RAR. De asemenea, inspectorul RAR completează un raport de verificare RAR și pentru fiecare vehicul a cărui ITP a fost anulată fără a fi fost efectuată o reverificare a acestuia. Pe raportul de verificare RAR se vor menționa deficiențele care atrag anularea ITP, precum și celelalte deficiențe evidente vizuale sau constatate cu ocazia reverificării cu care sunt precizate în planurile de operațiuni din prezentele reglementări. Raportul de verificare RAR se înmânează persoanei care a prezentat vehiculul la ITP.
În cazul anulării ITP, conform prevederilor prezentului articol, după remedierea deficiențelor, vehiculul se supune ITP în stația ITP autorizată în stațiile reprezentanțelor RAR. Stația ITP va pune la dispoziția RAR datele privind activitatea de ITP. Inspectorii tehnici sunt obligați să aibă o atitudine obiectivă, neutră față de orice interes în exercitarea atribuțiilor. Capitolul 4. Autorizarea stației ITP. Operatorii economici sau instituțiile publice pot presta activitatea de ITP în stațiile ITP autorizate numai sub marca RAR, pe baza unui contract de franciză. Funcționarea stației ITP să se încadreze în perioada de activitate de luni până vineri, între orele 8 și 20 și sâmbătă între 8 și 14, cu respectarea prevederilor legislației muncii. Autorizarea stației ITP deținute de operatorii economici sau instituțiile publice se face de RAR, pe baza cererii de autorizare și a rezultatului favorabil al raportului de evaluare a capabilității tehnice, întocmai de personalul RAR certificat pentru evaluarea conformității. Stații ITP pot efectua ITP la autovehicule echipate cu instalații alimentate cu gaz petrolier lichefiat GPL sau la autovehicule echipate cu instalații de alimentare cu gaz natural comprimat GNC, numai dacă îndeplinesc cerințele specifice precizate prin prezentele reglementări. Autorizația tehnică se acordă operatorilor economici sau instituțiilor publice care dețin spații corespunzătoare desfășurării ITP, îndeplinesc condițiile precizate la articolul 10 și au personal atestat pentru activitate de ITP conform prevederilor capitolul 5. Modelul autorizației tehnice este prezentat în anexa numărul 8 la reglementări. Hala de ITP trebuie să permită accesul corespunzător al tuturor categoriilor de vehicule pentru care se solicită autorizarea și să îndeplinească cerințele legale privind sănătatea și siguranța persoanelor. Fluxul de efectuare a ITP poate să fie continuu sau discontinu. Dacă fluxul este discontinu, stația ITP nu va fi autorizată în vederea efectuării ITP pentru vehicule tractate, remorci și semi-remorci. Lățimea spațiului delimitat în care se desfășoară activitatea ITP măsurată în orice punct pe lungimea acestuia, cu excepția stâlpilor de structură de rezistență, nu trebuie să fie mai mică de 2,5 metri pentru stația ITP ce solicită autorizarea pentru clasa 1 de ITP, de 4,5 metri pentru stația de ITP ce solicită autorizarea pentru clasa 2 de ITP și 5,5 pentru stații de ITP pentru clasa 3 de ITP. În scopul asigurării efectuării ITP în mod corespunzător în spațiul precizat la aliniatul pentru vehicule de clasa de ITP pentru care se solicită autorizarea indiferent de dimensiunile de gabarit al acestora, se recomandă centrarea canalului de vizitare, elevatorului și a standului de frânare pe axa de simetrie a spațiului dedicat activității de ITP. Stația de ITP pentru clasa 3 care efectuează verificarea câmpului vizual înapoi la autovehicul care se impun cerințele echipate, fabricației. Stația ITP care efectuează probe funcționale de verificare a performanței eficacității sistemului de frânare prin probe în parcurs trebuie să dispună de o suprafață betonată sau asfaltată, marcată corespunzător și cu dimensiuni corespunzătoare categoriei de vehicul pentru care se solicită autorizare. Stația de ITP dotate numai cu elevator, fără canal de vizitare, nu se autorizează în vederea efectuării ITP la vehicule tractate, remorci și semiremorci. Iar în cazul în care stația ITP este dotată cu elevator cu brațe, nu se vor efectua ITP la tractoare. Incinta stației ITP trebuie să asigure funcționarea corespunzătoare a aparaturii din datare. Stația ITP trebuie să dispună de 2 puncte, spații de parcare suficiente care să permită staționarea vehiculelor în așteptarea efectuării ITP sau în așteptarea eliberării documentelor. În cazul în care intrarea-ieșirea din stația ITP se face direct pe un drum public, iar în curte nu există spațiul de parcare, se va prezenta un accept de la autoritățile locale pentru parcarea pe drumul public. Spațiile de parcare trebuie delimitate și marcate corespunzător, iar pe perioada de funcționare a stației ITP, ele trebuie utilizate numai de vehiculele care efectuează ITP. Spații sociale pentru personal, vestiar și grup sanitar. Spații sociale accesibile clienților, spațiu de așteptare cu o suprafață de minim 4 metri pătrați și un grup sanitar.
birou inspector tehnic necesar în înregistrările aferente ITP și pentru activitatea de supraveghere efectuată de RARE cu o suprafață de minim 4 metri pătrați. Stația ITP trebuie să asigure circulația pe standul de frânare în sensul stabilit de constructor. Autorizația tehnică eliberată va fi în conformitate cu caracteristicile constructive și cu dotarea existentă a stației ITP, ținându-se cont de prelevările articolului 10. Pe autorizația tehnică eliberată se vor menționa clasele de ITP pentru care a fost autorizată stația ITP, precum și eventualele interdicții, limitări sau observații referitoare la efectuarea ITP din motive tehnice, constructive sau administrative. Autorizația tehnică se eliberează de rar după încheierea contractului de franciză cu operatorul economic sau instituția publică ce deține stația ITP. Dacă operatorul economic sau instituția publică deține mai multe stații ITP, rar va elibera autorizațiile tehnice pentru fiecare stație ITP. În vederea autorizării, operatorii economici sau instituțiile publice vor depune la RARE pentru fiecare stație ITP pe care o dețin un dosar de autorizare. Dosarul de autorizare va conține următoarele documente: cererile tip de autorizare a stației ITP, al cărei model este prevăzut la anexa 9 la reglementări, semnată de reprezentantul legal al operatorului economic sau instituției publice. În cuprinsul acestuia vor fi prezentate principalele date de identificare ale operatorului economic sau instituției publice și ale stației ITP. Chestionar de autoevaluare al capabilității tehnice completat și semnat pe proprie răspundere de reprezentantul legal al operatorului economic sau instituției publice. Certificat constatator emis de oficiul Registrului Comerțului în baza legii 26/1990 privind Registrul Comerțului republicată, cu modificările și completările ulterioare, eliberat de cel mult 3 luni în raport cu data de punere a cererii, original sau copie legalizată, cuprinzând date privind valabilitatea sediului social și a punctelor de lucru, persoanele împuternicite, domeniul de activitate, sedii sau activități autorizate conform prevederilor articolul 15 din legea numărul 359 din 2004, cu modificările și completările ulterioare, inclusiv activitatea, activități de testări și analize tehnice. Copii de pe documentele care atestă angajarea inspectorului tehnic de către operatorul economic sau instituția publică solicitantă autorizării, însoțite de extrasul din Registrul General de Evidență a Salariaților transmis Inspectoratului Teritorial de Muncă. Copii de pe certificatele de aprobare de model, buletinele de verificare metrologică, certificatele de etalonare și sau buletinele de măsurare pentru aparatură după caz, conform prevederilor articolului 10. Schița stației ITP la scară de 1:100, cu amplasarea aparatelor și a utilajelor din dotarea stației ITP, amplasarea postului de lucru, parcare, vecinătăți, semnată pentru confirmare de reprezentantul stației ITP. Fluxul de efectuare ITP semnat pentru conformitate de reprezentantul stației ITP. Durata maximă de valabilitate a autorizației tehnice este de 2 ani și este condiționată de asigurarea respectării de titular a condițiilor legale de desfășurare a activității ITP. Fără a-și depăși acest termen, operatorul economic sau instituția publică va solicita rar reautorizarea stației ITP. Reautorizarea se acordă în condițiile respectării prezentelor reglementări. Pe durata de valabilitate a autorizației tehnice, titularul acesteia poate solicita încetarea activității, restrângerea sau extinderea domeniului autorizării. Autorizația tehnică cu termen de valabilitate depășit devine nulă. Pentru verificarea în timp a menținerii capabilității tehnice de stația ITP, rar va efectua supravegherea activității acesteia. Neconformitățile constatate în cursul acestei activități vor fi menționate în registrul de control al stației ITP și, după caz, în certificatul de atestare al inspectorului tehnic. În urma activității de supraveghere, RAR poate adopta una dintre următoarele măsuri. Măsura de restrângere a domeniului de activitate se adoptă pentru perioada în care stația ITP și-a pierdut temporar capabilitatea tehnică de a efectua ITP pentru o gamă de vehicule cuprinse în autorizația tehnică eliberată. Măsura de suspendare a autorizației tehnice se adoptă în cazul comiterii uneia dintre abaterile prevăzute la articolul 4 alineatul 8
din Ordonanța Guvernului 81/2000 privind inspecția tehnică periodică a vehiculelor matriculate sau înregistrate în România, aprobată cu modificări și completări prin legea numărul 67 din 2003, cu modificările și completările ulterioare sau în conformitate cu prevederile contractului de franciză. Măsura de retragere a autorizației tehnice se adoptă în cazul comiterii în mod repetat a una dintre abaterele prevăzute la articolul 4 alineat 8 litera F din Ordonanța Guvernului 81 numărul 2, anul 2000, aprobată cu modificări și completări prin legea numărul 16 din 2003, cu modificări și completările ulterioare sau în conformitate cu prevederile contractului de franciză. În cazul suspendării autorizații tehnice, stația ITP va fi restricționată informatic, se vor retrage elementele de securizare utilizate până la acel moment și va fi încheiat un proces verbal în registrul de control al stației ITP în care se va menționa codul de tranzacție și data ultimei ITP efectuate. În cazul retragerii sau anulării autorizații tehnice se procedează ca și în cazul suspendării, suplimentar reținându-se de reautorizația tehnică a stației ITP. Efectuarea de ITP în stații neautorizate, cu autorizația tehnică suspendată, retrasă, anulată sau cu termenul de valabilitate depășit, atrage măsuri de sancționare corespunzător legislației în vigoare. Pe durata de valabilitate a autorizației tehnice, operatorul economic autorizat trebuie să comunice către RAR orice modificare ce se referă la condițiile de bază cărora au fost acordată autorizația tehnică.